Salut! Astăzi îți arăt, uite ce am construit aici, o centrală nucleară, bazată pe cunoștințele mele despre una. Vezi, intrăm în detalii mai acolo. Acum intrăm înăuntru. Da. Deci cum intri? Aici o parte de birou. Și pe aici intri înăuntru, practic. Și în partea asta ai control room-ul de la reactor. Toate butoanele. S-a întâmplat ceva glitch de au dispărut semnele, pe fiecare semn scria ceva, dar au dispărut sau nu știu de ce. Pe ușa asta ajungem la reactor, la core. Asta e un structure block. Ăsta, da, cu structure block-uri am construit, că n-am world edit. Și vezi, ăsta e practic reactorul propriu zis, în apă, pistoanele desfăcute. Și dacă mă duc și dau de lever și trebuie să mă uit care lever activează pistoanele. Ăsta. Vezi, acum pistoanele sunt lăsate în jos și practic blocurile de emeralde e uraniu și acum reactorul e pornit. Și dacă mă duc și dau de lever și mă duc, vezi, pistoanele s-au ridicat și reactorul e oprit și nu mai pot să-l pornesc la loc. Așa. Aici e doar o cameră pentru angajați. Și tot aici, dacă e pe aici, ajungi jos. În partea asta, aici sunt turbinele de la reactorul 1. În partea asta, aici e condensatorul, aici sunt condensatoarele, mă rog. Da, condensatoarele reactorului. Aici sunt turbinele de la reactorul 2, același lucru. Și pe aici urci la al doilea reactor. Și e cam la fel ca în partea cealaltă. Vezi aceeași cameră de control. Pe aici poți să ieși în afară. Și aici e doar un hol care leagă să nu mai treci pe dedesubt. Vezi? Destul de mare locul ăsta, actually. Am niște tunele care se duc la cooling towers, la turnurile de răcire, pe care am încercat să le fac cât de realistice pot, adică dacă mă duc jos, vezi, am pus wet sponge-uri ca să pară că curge apă, exact ca în viața reală. A, da, și aici sus, dacă mă duc eu, da, aici e camera de control pentru turnurile de răcire și, mă rog, pentru ce înseamnă presiunea aburului din țevi și toate nebuniile astea. Și vezi aici pe geamuri turnurile. Am făcut și un lac artificial pentru centrală, cum au și multe în viața reală. Tare, nu? Dacă știi ceva despre centrale nucleare, scrie în comentarii cum am descurcat la construcția asta. Ceau!